Bună, prieteni, și bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi vă voi învăța cum să faceți brățări din elastice. Eu am două seturi. Unul este cu florătura și are mai multe culori, iar unul este cu inimioară, care deja vedeți că am consumat câteva culori. Așa că să începem să vă învăț cum să faceți brățări. Probabil că unii dintre voi credeți că acest lucru este pentru brățări. Nu. Într-adevăr se folosește la brățări, dar trebuie să-ți folosești degetele, că e mult mai simplu. Bețișor magic și un cârligel din ăsta. Uitați, așa arată. Ne scoatem astea, asta lăsăm deoparte și alegem câteva culori. Eu voi lua și din flutură niște culori. De aici voi lua portocaliu cu galben și verde cu galben. Iar din fluturaș voi lua mov sau nu, o să iau roz cu portocaliu și roz cu galben. Și dacă mai e nevoie, pe parcurs o să mai pun elastice, că astea cu siguranță nu mi-ajung. Așa că haideți să începem. Mai întâi luați un elastic, o să vă învăț mai întâi partea, efectiv, o să vă învăț cum să faceți brățări din elastice. Deci, puneți așa elasticul, adică aveți elasticul și îl faceți așa ca un 8. Și îl puneți pe degete. După aceea, luați două elastice. Eu voi lua elasticul acesta și elasticul acesta. Se poate și cu degetul, dar și cu bețișorul mi-e mai ușor cu bețișorul. O să iau cu bețișorul și o să pun elasticul cel mai de jos sus. Și faceți tot așa. Și așa arată prima parte. După aia mai pun o culoare și facem așa. Vedeți? Și tot așa. În schimb, dacă n-ai bețișor sau elastice colorate, puteți să folosiți elastice mici de păr, doar că să nu fie prea subțirele. Și să aveți cărligelul ăsta ca să puteți să prindeți brățara, că altfel nu aveți cum. Și acum o să vă arăt și cu degetul, dar mi-e mai ușor cu bețișorul. La fel, doar că eu o să rămân la bețișor. Și dați mai jos atunci când e prea sus. Tot așa cu bețișorul. Bun. Și continuați, faceți așa. Cam așa arată. Începutul. Acum să continuăm. Nu avem elastice, așa că o să iau
faceți așa.
ce gătați brățara, ca să puteți să o prindeți, trebuie să luați de partea asta, apoi de partea asta și, cum vedeți, arată așa. Trebuie un pic să o lungiți, dar nici să nu trageți foarte tare atunci când faceți asta și așa va arăta. Apoi luați cărlicele ăsta, puneți pe degete, dar acum fiecare cum dorește, puneți pe degete și încercați să le faceți așa, să fie cât mai subțirele. Încă nu încap găurelele astea peste tot și de aceea, uite, aceea s-a făcut legătură și trebuie să leg și în partea asta. Luați de bucata asta mică și tot așa o lungiți. Dar nici să o lungiți prea tare, că după aia se rupe. Și cam așa e și brățara. Ia uitați. Vă place? Și acum să vă arăt celelalte brățări ale mele. Asta ar fi prima și acum vă arăt și pe celelalte. Mai am încă 3 și mai am încă una. Încă una care am pierdut-o, nu știu unde e, dar mă rog, nu mai contează. Și chiar dacă sunt atât de mici, se lungesc și intră pe mână, uitați. Asta e a doua, a treia și a patra. Mai aveam una toată mov, dar aia nu mai este, că am pierdut-o. Și așa arată brățările. Asta am făcut-o, care v-am învățat pe voi să faceți. Și apropo, dacă vă rămâne așa spațiu și nu vă place, luați de cel mai jos, adică vedeți, luați să se focuseze. Luați din mijloc de aici, luați așa puțin, ca să nu lungiți și mai tare pe aia, să faceți și mai rău. Și dați peste jos, să fie tot așa două. Îl faceți mare și uitați, iese mai bine. Uitați. Cam așa arată. Dacă vreți să mai facem brățări din acestea, scrieți în comentarii. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel. Pa, pa!